Iubirea schimbă în limpezi frumuseți tot ce-i mărunt și fără niciun preț. Ea vede nu cu ochii, ci cu dorul. De aceea Cupidon, luându-și zborul precum un orb, așa e înfățișat. Mă duc să-i spun de fuga în pădure, că-i fuge mândra, Hermia nu o să îndure și mâine noapte urma o să-i cate. Îi va fi greu să mulțumească, poate, dar chiar de mi-aș spori aleanul, voi să-l însoțesc încolo și înapoi. Sunteți toți, mă? Ar fi mai bine să-i strigi după listă. Da. Acileați trecuți toți pe care i-am socotit de stoinici să joace la reprezentația de gală în seara anunții ducelui și a ducesei. Mai întâi, cinstite Queens, cum se cheamă piesa? Da. Piesa se cheamă Preajalnica comedie și cumplita moartea lui Piram și a Tisbei. Pe cinstea mea, e o piesă grozavă, credeți-mă că e foarte hazlie. Acum, Queens, dragă, strigă pe actori. Ascolti, maestri, nu vă îngrămădiți. Să răspundă fiștecare când îl strig. Nick Bottom Pânzaru. Aici! Spune-mi care rol am să-l joc și apoi vezi de altul. Da, tu, Bottom, ai să-l joci pe Piram. Cine-i Piram ăsta? Un amorez sau un tiran? No, un amorez care se omoară foarte frumos, din dragoste. Are să fie nevoie de ceva lacrimi ca să iasă bine rolul ăsta. Voi stărni o furtună de lacrimi, voi geme cum se cade, cu toate că mai drag mi-ar fi fost să joc un tiran. Sunt în stare mai bine ca oricine să fac pe Hercule. E un rol ăsta în care toate se prăvălesc și se duc de râpă. Dar stânca se prăvale, sfărâmând ce iese în cale. Răzbubuind întreagă-t, ea sparge orice lacăt. Ați văzut ce ton trebuie să ia Hercule sau un tiran? Am văzut. Amorezul e mai dulce, mai plângător. Zi acum pe ceilalți confrați. Francis Flut, cârpaș de foale. Aici sunt. Dumneata vei juca pe Tisbea. Da. Și cine e Tisbea? Vreun cavaler rătăcitor? Nu, cum ar fi ce cavaler? Tisbea e o domniță pe care Piram trebuie să o iubească. Nu, zăurogul, nu mă face să joc un rol de femeie, că uite, încep să-mi dea tulele, uite. N-are face. Ai să joci cu mască și îți vei subția glasul cât vei putea mai tare. Păi, dacă pot să pun mască, lasă-mă pe mine să joc eu rolul Tisbei. Am să-mi fac un clăscior îngrozitor de subțire. Tisbea, Piram, scumpul meu dulce Tisbea, Nu! Dumneata ai să joci pe Piram! Și dumneata Flut pe Tisbea. Robin Starling, croitorul. Aici-s. Dumneata ai să joci pe mama Tisbea. Tom Snut. Da. Tu vei fi căldăral. Am înțeles, Peter Queens, am înțeles. Tu, prietene, hei, tu ce moți ai acolo? Da. Ai să faci pe tatăl lui Piram. Eu însă
e tatăl Tisbei. Snug templarul să facă pe leu. Snug! Da, e copiat rolul leului. Dacă da, dă-mi să-l învăț, că sunt cam greu de cap. N-ai nevoie să le înveți. N-ai decât să răgnești. Lăsați-mi mie, vreau să joc eu rolul leului. Aș răcni în așa fel că ducele ar striga: bis răcnetul, bis răcnetul. Putem iar încep! Dacă răcnești așa de fioros, te pomenești că faci pe ducele să leșine de spaimă și ar fi destul ca să le spălgere pe toți. Fără doar și poate, scump maestri, dar eu pot să-mi prefac glasul așa de bine că voi răcni gingaș ca o turturea. Ca o turturea când gungurește. Voi răcni ca o privighetoare. Bată, n-ai să joci alt rol decât al lui Piram. Bine. Este un om dulce la Bine. un cavaler drăguț și nu. Bine, o să-l joc. Aș putea să-l joc cu o barbă în culoarea paiului, sau cu o barbă portocalie ca bronzul, sau cu o barbă franțuzească, galbenă. Cele mai multe căpățâni franțuze și-au pierdut părul. Vei juca, deci și tu, fără barbă. Acum, scump maestri, aveți fiecare rolul vostru. Vă rog, vă implor, vă poruncesc să-l știți până mâine seară. Ne întâlnim cu toți în Poiană la o leghe de oraș. Să nu se afle de planul nostru, știți? Să nu care cumva să lipsească vreunul. Nu vom lipsi. Căutați cu toții să fiți la înălțime. Auziți? Să ne întâlnim la stejarul ducelui. Tu, Stința, unde te duci? Peste văi, colini, mălăcini, hârtoape, țarcuri și grădini.